Salutare, dragile mele! Astăzi vom găti ravioli cu legume. Pentru asta avem nevoie de 2 zucchine, 2 morcovi, o ceapă și 2 cartofi. Pentru a face aluatul avem nevoie de 300 de grame de făină albă, o linguriță de sare, 150 de ml de apă. Acum o să radem tot prin răzătoare. Și avem și ajutoare, ca de obicei. Fiica mea, Marti, o să dăm tot prin răzătoarea mare. Și ceapa trebuie șterasă, și cartofii, și zucchinele. Bine, acum o să punem toate legumele un pic la prăjit, cu puțin ulei. Și nu o să le lăsăm să se prăjească, mai mult să se înmoaie. Și între timp o să facem aluatul pentru ravioli. Ok. Acum vom adăuga o linguriță de sare. Și 150 de ml de apă. Acum îl facem la mână și îl frământăm timp de 5 minute. Acum o să întindem aluatul, nu foarte subțire, dar nici foarte gros. Și bine, eu am o formă pentru tăiat, dar voi puteți să tăiați și cu un pahar, că nu e obligatoriu să aveți această formă. Ups! Și acum o să le tăiem ceva de genul. Bine, voi puteți face și cu paharul, repet. Legumele sunt gata, cam așa trebuie să arate. Acum o să umplem raviolele. Bine, sunt multe moduri de a le închide, dar eu l-am ales pe acesta. Să închideți bine aici la final, ca să nu iasă verdura. Și cam așa. Acum o să punem un pic de ulei la încins. Și o să adăugăm raviolele. Acum o să le întoarcem. Cam acesta este rezultatul. Acum o să tăiem doar așa, să vedem cum sunt. Poftă bună!